Всех приветствую, ребят. Канал механизаторов в Молдове. Как вы видите, тюнинг трактор в ремонте. Есть подозрение на двигатель. Появился стук. Разобрали головку. Сейчас поддон снимали. Не выяснили все-таки причину стука. Осенью, как всегда, с этим плугом ПЛН 335. Кто смотрел ранние выпуски, увидел, как он пашет. Подойдем к ребятам, посмотрим, как они работают. Нет, как он такое слово? Nu da așa tare, nu așa tare. Uleacă, mă un el să-mi schimba. Dar apă, da, hai. E că e seama. Nu învârti, băi. Am zis, joci acolo unde tăcăită. Înapoi. Ia ca, aici. Dai. Ia că te-l. Ia că unii stup mătare. Ia mai de alea. Ну все, ребят, как раз приехал специалист. И оказалось, втулка шатуна, да? Втулка шатуна. Третьего цилиндра. Ai văzut? Să-mă la cap. Ia că unii. Îți dai golovcă jos. Надо опять снять головку. Проблема не страшная, но Ну нет, денег așa, денег nu-i val. хорошо, что не коленвал. Шатuni, sunt șatuni, fac șatuni. Это можно исправить. Ia mai de Nu, apă e... Nu, șatuni trebuie controlat, băi. Ну, шатуны должны проверить, чтобы не собирать, а потом опять разобрать. Hai mai de... Хорошо, что сняли картер, посмотрели. Mă ta învârtește, lasă-l vii, el amui primoi sus, dă-l în jos, lecuț. Șapă, să zic, nu, în partea cealaltă. Hai, vârtești, uite. Vârtești cum se mătale, ți udobă. Hai să la zi în jos. Și eu ți-am zis atunci, să iei să-i proverește. Am zis, Ei, n-ai vrut să asculți. eu am dat de val, eram să mă uitam la Porsche Da. de pe loc, dar aici poate... Nu, vezi, ea că ridici Porsche în sus. Când vine, ea că el amui vine în jos, apătă cu șocanul apeși. Era... Hai, vârtește să vii el în jos, să eu să mă uit. Și cu dă. Era în jos, El ați vii la mine, mă. auzi? Da. Dacă el i-a văd mai bine, că el se bă aproape și la mine. De. Hop. Haide că el ați duc în sus. El parcă luftești când Hop, da, îl vezi? Da, eu, nu, când l-am împărțit prima dată am văzut. Ia uite. Da, dânsul, ia uite, îl dă cum într-o parte. Da, și Porsche șed pe loc, de el. Da. Ia uite, el joacă pe val. Da. Ia uite, la ești la alt cilindru și uite la așa. Aha. Și este tot așa, parcă. Aha. Nu ladă. Mai învârtește. Da, este mai tare. Uite, nu știu, când să ridic și în sus, вообще. Ia ridică-l în sus. Da, ia să mă ia. Ridică.
Ridică. Hop. Aia n-am încearcă să-l joci iarăși. Jos. Mai încerc. Ага, як я Îl роблю. dă-ți fotografiești. Ia. Iar și luft are, turbat. Ia mă uit la altul. Haide, mă, tam vărtește asta. Nu, este n-au așa, ia că te este deodată în ea. Da, este are luft, eu. Oh, și luft are. Oh, da. Are un luft strașnic, da. Nu, наоборот. Ia uite așa. Da, chiar că te iau. Ага, да, я Ia вот. uite. Ia uite faci. Шатону, да. Ia că te iau. El nu are vcladă și cred. Și abia închipuți la baroate și Ia pot să mă. fac el. El n-are vcladă și n-are. Ia că unții. Ăsta e bun. Ia că te iau. Dar el nu putea să rupă valul așa? Nu știu, dă chei. Învârtește leagă de chei. Hai, repede. În care parte se măsesc? Nu, înapoi, în sus, ridică în sus. Nu, nabrot. Ia că te iau. El și acolo e format și aici e format. Ia că te iau. Apoi dacă îl învârtești nabrot și el îi apuc. Dă chei. Dă. De cât a fost? Așa, Da. El trebuie schimbat, vcladă și mai... Давай. Звреял уже? Da, uite. Nu, dacă eu păresc. Dar n-ai chef să-i bagi etichorcă. Nu. Așa, el l-a strâns. Ага, să pornim. Așa. Давай. Am batit. El e lichid acolo. Ага, el i-a rămas. L-a învârtit. Apoi le-au proverнули. Ia uite unii vcladul și le-au provernit. Ia. El nici n-are margină. Da. Margină nu-i. Alexandra, când ai schimbat în soare? На вал să nu șibă. Apă, da. La vibrații. La... Da, el a bătut. Și ai chef să-l scoți și pe doilea? Da. așa că le vreau. Este leacă, nu? Ia n-arată de aici. Uite ce-a făcut între. Uite, l-a lățit, da? Da, el nu era de Uite, nici nu-i tăiat, uite, bucata nu-i. Eu ți-am zis, dai centrifuga jos, te uiți. Ia că el nu învârte, vezi? Și dacă centrifuga apare să aibă strușcă. Da, pe eu de atât și-am zis, dai jos să vadă ce e. Uite că le vreau. Ha? Uite la care le vreau. Da, uite, curat, mă, alea, uite la ftul și ce. Ftul că tot. Uite, îmblu ftul și îmblu jen și atunci. Trebuie să... Este la tine ca să-l dai jos. Valul? Valul să-l dai jos. Apoi el trebuie șlefuit mai. Ia uite, vezi că el n-are, uite, n-are blesc, el Apoi da, el ia uite, are e tot, roz. l-a mâncat, ia. Aha. Ia. Uite-l. L-a șlefuit. Dar el și șlefuiesc mai tine. Șlefuiește valul, dar și remont, nu știu. Trebuie da altul, da jos. Da, ia că ta. Ia ne de val așa, pune montirovcă acolo și așa, îți deam luft și ala, știi? Că el apere luft. Am dat să vedem noi Dar muia. mă dacă ai scos... Mai deloc, o spun stop. Nu, aici tragi chivul înainte, înapoi. Nu, ghegeți, cu montirovcă mai. Trăgeam valul să vedem noi. Și împingi-l înapoi. Îți duci tot. Da, dar pare luft. Smâncate, da, smâncate și ele, așa e bine. El îmblă așa. Da, ghegeți, el are pe val ghegeți, auzi. Este. Есть втулка шатуна, вкладыши и коленвал под шлифовку. Вкладыши. Причина. Tu și uite, o bucată nu e, uite. Ori e lățit, ia, aici l-a lățit. Vezi cum? L-a făcut așa, că tu bătut. Înseamnă că el stucul ăsta la mai de mult măta, nu de viază așa să fac el. Nu vrează el în capul dânsul.
El nu, de numai azi nu putea așa să-l facă. Da, e hai O grădină jumătate am arat. Subțire Nu, da, că el îl trăgea. Îl trăgea în jos și îl proverni. Ăsta împingea, dar așa îl trăgea. Așa că, vezi, cum l-a făcut. Știi, da, mă, nu știu, da, mă. Și iar de aia, trebuie să nu joc acolo. Te, da. Dai jos, dar nu dai, eu lișin aș da golovca înapoi jos, scot porșnevaia, să văd. Nu trebuie să-l desfaci în două sau nu? Să nu trebuie să... Nu, așa nu trebuie. Și nu trebuie. Noi întorci cioarele în sus, ți-ai dat valul jos și gata. Dar trebuie desfăcut în două, da? Da, de ce trebuie să-l desfac, da. Așa și nu... Dacă scoteți pe acolo, o spui și ai vârând, nu? Dacă vă îmbla porșin. Dacă îmbla porșin. Eu am de fără porșin, că nu îmbla porșin, dar eu aș da jos. Acolo îmblă. Să nu te la pare, să uitat. A, păi da, eu de ce să zic? El îmblă tare îmblă. Și dacă o scoți acolo și... Dar pe acolo nu ies. Dacă scoți valul, Nu ies, că ies. ies. Da, pe... Vezi să nu l-am învârtit. Ia uite ce are. Vezi? Da, pe el are, da. Că l-am învârtit așa. L-am învârtit. Dacă eu zic atunci, hui, trebuie deodată să-l oprești. Și poate știi prescăcii cu aia stia, cum îi zici. Schimbai vcladă și da, așa, el l-a învârtit în... Zic că vine răd să fac amoară. Dar plăi la ce ai găsit rău? Uite, ftulcile au format. La val? Ia uite-te. Vezi? Mhm. Și o ftulcă și o închis boarta aceea la... Aici este canaf, știi? Că sunt într-un soare. E că da, să arăt. E că vezi, între dânsele este... Aha, între tipa smazul. Da, da, smască, e că. Și au fost închisă și au format valul în partea asta, în partea și... Nu, aici nu, aici e el așa e puțin. În partea asta nu te că te-al, că el nici nu înclinat, vezi? Cum ies ftulca. Sus, Și și-a luat praverni. Da, iau ce-o făcut, vezi? Și e dăm scărții, lucra așa. Короче, și mai multe Da. pricini. Втулка Клапанов, втулка Шатуна, вкладыши, коленвал под ремонт. Надо менять масло почаще. Да, верно. 12 лет без ремонта, да? Cât ghegeți? 12 ani fără remont. Ну вот так вот. Не будем мешать. Я всем желаю удачи и до новых встреч.